Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În clipul de față vom despacheta un colet achiziționat de pe AliExpress, fiind vorba de un clește pentru crimpat pini. Aceasta va fi o, să spunem între ghilimele, prezentare și testare a acestui clește. Atenție, este prima dată, așa că nu știu la ce să mă aștept. Cam așa arată pachetul. Și pe spate să-l deschidem. Vine un alt pachet. Să-l desfacem aici. Are un scotch într-o parte. Mai bine folosesc cutter-ul. Gata. Și într-o parte și în alta are scotch. Ok, un set de pini și cleștele. Adevărul că sunt destul de curios, fiind prima dată când utilizez o asemenea jucărie. Consider că e oarecum utilă și pentru electronică, cred eu. Cam așa arată. În fine, habar n-am cum se folosește, sincer. Aha. Am înțeles. De ce se blochează într-un fel anume? Habar n-am. La prima vedere pare un pic murdar sau în fine. Straniu. Spune că poate crimpa conductoare multifilare între 0,25 și 6 mm pătrați sau AWG între 23 și 10. Hai să desfacem și această punguță. Adevărul că nu prea sunt familiar deloc. Și ce aș face eu? Probabil aș trece o foaie sus, mă rog, aș lipi practic un ațipil ceva și aș scrie fiecare pentru ce tip de conductor se folosește, pentru ce mărime de conductor. Că așa mă încurc sigur. Adică mă încurc. Șanse mari să folosesc un pic greșit, dar în fine. Văd că sunt un pic amestecate prin zona asta. Acesta pe care l-am cumpărat eu e cu 6 bacuri, cam așa am înțeles că se numesc bacuri. Exista și cu 4, dar diferența de preț era destul de mică pe AliExpress. Și uite ce am învățat chiar de curând. Dacă vrei să-l blochezi, spre exemplu, că nu știam, practic apeși pe el un pic și el se blochează, cum s-ar spune. Încă un pic și rămâne blocat. Așa. Ca să-l deblochezi, apeși în sus. S-a deblocat. Practic strângi, scuze. Să mai arăt încă o dată. Și rămâne blocat. Strângi încă o dată până la maxim și s-a deblocat. Interesant. Am pregătit dinainte câteva conductoare. Din păcate nu au mai subțiri sau mai groase. Asta e tot ce am. Mă refer ca grosime, ca diametru. Să luăm unul subțire deocamdată. Asta este 20 AWG. La astea cu AWG, cu cât numărul este mai mare, cu atât practic e mai subțire acel conductor. Da, e hilar, e un standard foarte straniu. Ideea e că nu știu care să folosesc de aici pentru asta. Adică pe linkul de unde am cumpărat scrie ceva cât de cât pentru fiecare pin, pentru ce diametru de cablu trebuie folosit cu aproximație. Hai să folosim pentru acesta unul alb, cumva, că trebuie să dezizolăm, cam 8 mm, cam pe aici. Să încercăm să introducem, dacă reușim. Da, dar cred că trebuia dezizolat mai mult. Hai să tăiem și să dezizolăm mai mult. Hai să spunem 10. Ca să iasă pe partea cealaltă. Ok. A ieșit. Folosim cleștele pentru crimpat.
Aici are un reglaj, minus și plus. Cred că plus se referă la partea de strângere, să strângă mai tare. Hai să testăm pe așa cum e setat acum, pe strângerea cea mai slabă probabil. Hai să vedem. Introducem. Habar n-am la ce trebuie să mă aștept. Să încercăm. Serios? Interesant. Am așa strâns. Strâns prea tare, habar n-am. Și nu iese. Crede-mă că trag tare, nu vreau să-mi rup unghiile. Nu iese. Deci e bine. Că nu am nici scule necesare pentru a fi. Ok, interesant. Hai să încercăm și unul gros. Acesta este 16 AWG. Mai exact este de aproximativ 1,3. Mă rog, unele site-uri găseam din greșeală de 1,5 mm pătrați. Deci pare să fie de 1,3 mm pătrați. Conductor multifilar. Și pe care să folosim? Habar n-am. Hai să luăm pe cel verde. Să fie prea mare. Oare intră sau nu? A intrat. Da, a intrat. Ia să încercăm. Tai mă acolo. Hai, 3, 2, stai să apuc bine să strâng. Așa. Cam așa a strâns. Ce, sunt mulțumit. Probabil sunt eu prea entuziasmat, acum nu știu. La cât costă și face treaba bine. Și strânge, sincer. Deci credeți-mă că trag... Practic am desfăcut plasticul ăsta, dar ăla nu s-a desfăcut de acolo. Am desfăcut plasticul ăla de acolo. Deci da, e bine. Acum nu știu sigur dacă cumva pe ăsta cu minusul nu... Că mi se pare că la cablu gros trebuie să aplici ceva forță. Nu foarte mare, dar oarecare forță cam trebuie. Hai să crimpăm încă unul. Acest conductor e de 18 AWG. Să folosim galben de data aceasta. Să introducem. Se introduce ușor. E ok. Sper că nu e prea mare pinul. Să crimpăm și pe acesta. Introducem. Gata. 3, 2, 1. Gata. Cam așa a crimpat. Hai să tăiem și excesul ăla. Mă rog, nu știu dacă trebuie neapărat cu sficosa, dar în fine. Cam asta am eu acum. Gata. Da. Așa crimpează. Cumva am ales eu greșit dimensiunea, fiecare pin în parte, habar n-am. În fine. V-am zis, nu prea sunt expert în așa ceva. O să încerc să mut această zonă pe plus. Să încercăm. Da. Am crezut că pot cu șurbența finuță, dar nu se poate. Iau șurbența mai mare. Cu asta merge perfect. Ok, să reglăm pe plus, ca să vedem ce se întâmplă. Să pregătim conductorul. Folosim același pin verde. Uite ce fine sunt lițele astea.
Gata, a intrat. Să folosim cleștele pentru crimpat. Forța de strângere e mai mare. Habar n-am, ia să vedem. Nici nu pot să strâng. Nici nu pot să strâng aici. Cu două mâini. Cred că am exagerat. Hai să tăiem excesul ăsta. Deci ăsta este crimpat pe plus și ăsta e crimpat pe minus. Mă rog. Pare că, nu știu cât se vede, pare că cel pe plus e crimpat mult mai puternic. Bine de știut. Probabil o să folosesc mai mult pe partea cu plus, chiar dacă o să strâng mai tare. Da, în regulă, o să folosesc pe plus. Sau probabil o să dau pe undeva pe la mijloc. Interesant. Îmi pare rău că nu am conductoare mai groase. Asta e tot ce am, din păcate. Sincer, sunt mulțumit. Pentru ce am eu nevoie, nici nu trebuie mai mult. În sfârșit mi-am cumpărat un clește pentru sertizapini. Probabil pe viitor, nu știu sigur când, îmi voi cumpăra și un clește pentru sertizat. Să vă arăt. Aș vrea pe viitor să-mi cumpăr clește pentru sertizat, papuci din aceștia, conectori de genul acesta. Da? Sper că se vede bine. Că nu am. Adică am, dar e prost. Să vă arăt de care. Mă rog, chiar dacă mă fac de râs, asta e. Am de genul acesta, dar e o tinichea, nu-mi place. Am încercat să folosesc, dar în fine, știam că e o porcărie, da? De asta nu m-ați văzut că strâng acei conectori cu acest clește, pentru că nu am încredere, e varză. Și chiar am încercat să tai și șuruburi, vedeți că se vede aici M3,5, M4, M5, așa mai departe, dar nu se descurcă, e jale. Deci voi fi nevoit pe viitor să-mi cumpăr și un clește pentru crimpat asemenea conectori, ca cei de mai sus. Dar nu așa curând. Da, păi cam aici să termin acest clip privind prezentarea amatoricească și testarea unui clește pentru crimpat pini. Dacă v-a plăcut, nu uitați, vă rog, de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!